Bună ziua! Mă numesc Ana și sunt membru Asociației Grădina Moldovei. La Grădina Moldovei noi susținem agricultura strămoșilor noștri, semințele strămoșilor noștri. Strămoșii noștri au cultivat hrana fără produse chimice, pentru că pur și simplu acestea n-au existat atunci. Ei au salvat semințe, le-au multiplicat, le-au împărțit și le-au transmis nouă. În ultimul secol, noi am pierdut foarte multe din aceste semințe. Am pierdut foarte multe cunoștințe legate de aceste semințe și biodiversitatea în general în agricultură. Deși am pierdut foarte multe, Ziua Mediului este o oportunitate să sărbătorim. Să sărbătorim bogăție și semințe și cunoștințe și oameni care cultivă aceste semințe și le păstrează pentru noi și pentru viitorul nostru. Ce sunt semințe strămoșilor noștri pentru voi? Pentru mine, aceste semințe sunt biodiversitatea, sunt natura, sunt relații prietenoase între omul și natura. Salut! Semințele tradiționale pentru mine înseamnă libertatea de a alege și autonomie. Pentru mine, semințele vii sunt viață cu gust. Pasiune, responsabilitate, implicare. Diversitate alimentară, continuitate între generații și un gust incomparabil. Suveranitatea alimentară. Puterea poporului și viitorul nostru. Securitate și tradiții. Istoria neamului. Hrană, securitate, viitor. Biodiversitate, viață și reziliență. Gastronomie și gustul fructelor coapte. Grădina Moldovei dezvoltă o comunitate de oameni care apreciază semințe strămoșilor. De aceea vă îndemnăm și vă invităm la Ziua Mediului pe data de 10 iunie la Valea Morilor să sărbătorim semințele strămoșilor noștri și să susținem oamenii care fac acest lucru pentru agricultură vie, pentru hrană vie și pentru viitorul nostru.